Bună ziua, sunt profesor Cristina Popa, expert realizare resurse educaționale deschise în cadrul proiectului CRED. Astăzi vă voi prezenta una dintre valorile culturale românești și anume mărțișorul. Materialul este realizat în colaborare cu profesor Luiza Grosu pentru clasa a 7-a, pentru școlile și secțiile cu predare în limba maghiară. Care credeți că sunt valorile naționale ale românilor și nu numai ale lor? Pământul, neamul, limba pe care o vorbesc, istoria la care se raportează, credința pe care o poartă în suflet, portul popular care este specific pe fiecare zonă, obiceiurile și tradițiile. Și aveți câteva exemple. Să ne amintim ce sunt obiceiurile și tradiții. Obiceiurile sunt moduri tradiționale de comportare specifice unui popor sau unui grup social. Sunt religioase sau nereligioase. Definesc identitatea culturală a unui popor. Se repetă periodic și implică un ritual. Sunt transmise de la o generație la alta. Se practică de foarte mult timp. Tradițiile sunt și ele ansamblu de credințe și obiceiuri care devin permanente în cadrul unei colectivități. Se repetă periodic și cuprind aceleași practici. Sunt păstrate și ele generații la rând. Sunt deschise și celor din afara comunității care doresc să le cunoască. Vă invit să ascultați o legendă a mărțișorului, apoi să vizionați un scurt film în care veți învăța cum să confecționați un ciucure al unui șnur de mărțișor. După vizionare, vă provoc să realizați și voi unul. Să vă pregătiți înainte bucăți de ață mai groasă, roșie și albă, un cartonaș pătrat cu latura de 5 cm și o foarfecă. O altă legendă a mărțișorului, dragi copii, este legată de coborârea soarelui în chip de fecior, tânăr și frumos, pe pământ. De acolo de sus a văzut hora unor flăcăi și i-a plăcut tare mult. A coborât pe pământ, s-a prefăcut într-un tânăr foarte chipeș și s-a prins în horă. Însă zmeul cel rău l-a pândit, l-a luat prizonier și l-a închis în turnul unui castel. Tare mult a mai plâns soarele, tare mult s-a mai rugat să fie eliberat, pentru că întreg pământul fusese acoperit de întuneric. De pe pământ însă un tânăr chipeș pe nume Mărțișor s-a luat la luptă cu zmeul și s-au luptat zile și nopți, până când mărțișor l-a înfrânt pe zmeu, l-a eliberat pe soare și soarele a plecat din nou pe bolta cerului și a luminat pământul și întregul univers. Însă tânărul mărțișor, din cauza rănilor provocate în timpul luptei, a început să sângereze, iar locul unde el și-a dat sfârșitul a fost umplut de sânge pe zăpada albă imaculată, din care au răsărit repede clopoței de ghiocei. De aceea, toate fetele au început să împletească din fire albe și roșii șnurul de mărțișor și să-l poarte ori la mână, ori în piept, simbolizând roșu, sângele tânărului pe nume Mărțișor, care și-a dat viața pentru eliberarea soarelui, iar albul, zăpada imaculată pe care a curs sângele mărțișorului. La origini, mărțișorul era purtat de bărbați, pentru că mărțișor a fost un bărbat, un tânăr. Apoi, tradiția s-a modificat și mărțișoare poartă doar fetele și femeile,
iar bărbații pregătesc mărțișoare pentru ele. Așezăm capătul mai lung decât cartonașul, înfășurăm tot firul pe cartonaș, trecem capătul liber pe sufire și celălalt capăt liber, apoi înodăm de două ori, după care tăiem la capătul opus. Eliberăm cartonașul, iar capătul alb îl înodăm peste cu firele șnurului. Pentru că șnurul alb simbolizează zăpada imaculată și totodată culoarea ghiocelului, albă ca neaua. Succes!